bine, vă regăsim la un nou video pe acest canal. Iată ce vom face maraton de breul partea a doua. Haideți cu fratele meu. Da. Ok. Hai să vedem ce challenge-uri mai avem. Țin minte că aveam asta să jucăm cu Brock și la Gym Grip parcă mai avem, nu? Da, Gym Grip. Haide. Let's go. It's time to level up. Țin minte că înainte să mă joc fără Eden, acum nu știu fără Eden, înainte să joc, dădeam numai cu auto-aim, doamne ce joc. Băi, și aveam și 4000 de trofee, mă, doar cu auto-aim-ul dădeam, mă, deci e ceva 40 de trofee pentru auto-aim only. Nici sună 10 așa m-am apucat, dar bă, joc, îi băteam și pe aia, deci jucau din 4, să mă arăt în ține. Dar, nu știu, să moară brăbeți, cum ar spune Mițu. To the boombox beat. Se petrece repede, treaba aici. Doamne, s-a întunecat ecranul, nu cred. Fix asta speram să nu se întâmple. Hai dau pe maxim ca să se vadă bine pe... Ia! Bă, lasă-l, bă, mărlanule. Ah. Ok, am înțeles. Mi-a dat ultima degeaba. Bravo. Să încerc să nu mai stop audio. M-am uitat pe maratonul trecut și nu reprogram aici și mi se bloca mie, se bloca și pe video. Dar oricum. Nu, bă, mai jucăm ceva gem. Leoic acolo. E un simplu leoic. Hai, Enz, calmează-te, e doar un leoic. Ce la mine leoic. Mă joacă bine, Betty. Hai, mă, toți pe, mă, ce faci? Ui, wow. Well play, Leon. Well play, Jesse. Ok, că nu știu să... Ce făceam mă la zerotea? În timp ce trăgeam. Ah! Boris, please! Sau Voldemort. Da, bă, stai. Faci, mă, te duci pe aia, dar nu te duci după noi, mă, că puteți să ne bateți. Și dacă câștigați meciul, am că voi sunteți deștemți și mă duceți pe aia care erau nicio treabă cu jocul. Nu că n-avea nicio treabă cu jocul, n-avea power. Ok, încă un opening, sau nu? Ok. Dacă le scrii Brawlbox-ul la Mega pe filmare și... Dacă le scrii Mega și Bigbox pe filmare, părintesc că-mi dați like, zoace, n-am și noi măcar 3 like-uri, bă, deci la toate videourile n-am un singur like la toate la un loc.
ăștia devin populari din toate prostele de lume din o grămadă de videouri. Da. Deci pe unul avea un singur video, bă, nu făcea decât să joace Brownie, nu vorbea. Adică vorbea, se auzea ca naiba, zici că călcau elefanți ținuți de cocos. Ce țipau să bată. Chiar știu că e imposibil să calci ceva sub apă, dar înțelege ce vreau să spun. Ok, am prins shot. Ah. Am prins doar o rachetă, din păcate. Asta vreau să fac mai lung. Sincer, chiar vreau să fac mai lung sau o oră, cam așa. Pe partea întâi l-am făcut-o de 30 de minute, cam așa. Da, 30 de minute. 35, nu știu. Pe ăsta vreau să-l fac mai lung de o oră măcar. Și dacă nu-l fac de o oră, eu nu-l postez. Nu știu ce am făcut chestia asta, dar e bine unul peste altul. Alo. Ah. Mă, ce țintă am, dau ca ultimul ratat. Când dau cu auto-aim. Acum dau cu auto-aim pentru că, da, e robotul. Robot chiar trebuie să dau cu auto-aim. Hai, bătule, te ține! N-ai bine asta? Mă, chiar i-am prins shot. Ce nu ban? Bă, ce nu ban, mă? Chiar am prins hit, copilul. Lasă-mă! Așa. Nu, te rog, nu spune asta. Easy. Bine, recunosc că prima dată am dat cu auto-aim, dar, na. Hai. Ama, mai repede! Ama, că îmbătrânesc până dai tu ready! E dreapta stânga, du-te! Data viitoare trebuie să mergi ceva mai repede! Easy! Alo, la restart power. Este ce dăm impresia care și gadget. Ba nu are gadget. Cred că n-are steaua făcut așa cu două laturi. Uite un polt, un cort, un colt, doamne. Ah! Fugi! E pericol cu năsorcul ăla. Măcar am apropiat de cel și măcar făcut și n-am 16. Hai, next! Bărita, nu știu, nu răi. Îi țineți minte, acum 3 videouri parcă am jucat cu el. Ah! Easy! Doamne, mă, de ce n-ai fugit, mă? Deci doar mi se pare că l-avea super dacă nu se folosi. El primul ăla. Super jocă.
Vă supere, dar nu și-l dă tu. Mersi, bă! Chiar mersi! Deja am 13. Rectific. Deja am 14. Ama să vă văd! S-a văzut, mă! Începătorilor! Ce sunteți? Să vă văd, mă! Eu sunt toxic la caterincă, nu sunt toxic, că sunt toxic ca să fac caterincă aici. Caterincă! Doamne, nu mai știu să vorbesc. Dar asta nu vă jucați prea mult jocuri video, copii. Mă nebunesc. Nu, acum pe bune. Nu vă jucați prea mult jocuri video. Și unul power, easy. Hai, mă, să te văd, bă, să te văd, mă, că stau în pușul ăsta până se termină totul. Bă, dar și doi, mă, văzi cum mă roteam, mă? Mă, n-ai văzut că eu mă roteam? Ok. 15 minute, e pură? Ok, petrece timpul când filmezi. Da-mă, play again. Ia zic să mă play again. Bă, nu spune că s-a plecat. Am impresia că a plecat, mi se pare că... Fel e frate meu. Și mi-e să nu știu telefonul like mea. Nu, mic mea. Asta n-a plecat, e bine. Bă, da! Mă nervează ăștia. Go to bag! Go to... Mă, nu mai știu să vorbesc, mă. Go to bed. Oare asta ori eu sunt prost? Dar nu cred că sunt prost. Na. Asta se întâmplă când dați cu auto ai. Mi se păru că îmi comorei. Că fix când am ajuns să glonțul să explodă, m-a părut ca un mărcat. Ce societate, mă, se ucidă ăștia între ei? Mă, dar criminal, mă, criminal. Mergi să mai făcut drum spre tine. Hai, mă, zi unde ești. Unde ai fi, unde n-ai fi, merg că nu ești. Gata, ai fost. 7 power, easy, ghelu! Vreau gheluța. Va fi un brawler OG, cum ar veni. Cândva. Cândva va fi cel mai OG brawler. Bine, chiar dacă Shelly este și va fi mereu cel mai OG brawler. Eu am Star Shelly. Dar atenție, Star Shelly... Nu, cream care doi! Cream care doi, mă! Că așa nu mă puteam. Oricum, eu restă în altă parte. Mi s-a părut pentru moment că mă va bate. Bă, de ce stați mă unul lângă altul când eu zbroc și dau după voi? Bun, ori... Nu vreau să pun la loc, dar o trăsăi. Hai, bro, timp. Fugi. De dai zi! Mama, nu! Deci jur că-i dau report. Bine, am vrea că pot să-i dau report. Sper că pot să-i dau. E ăsta. Îmi dau un report. Cum îi dau report fraierului? Nu știu. Hai să vă arătăm Star Shelly. Skin pe care trebuia să... skin din 2017, sau? Star Shelly, Starting Brawler... Cum îl luai, mă? Nu scrie. Trebuie să joci din 2017 sau 2018, nu știu. Asta este și va fi mereu cel mai OG Brawler.
Momentan nu e UJ, dar na, va fi. Na, hai să uităm următorul quest. La Big Game. Când a început. Brawler Ball. Oh, nu, Brawl. Astăzi. For pain and for glory. Ce să joc? Ce știu și mai pe aici? La Brawl. Be my pity. Mortis, bringer of doom. I bring you the gift of darkness. Știi la ce v-ați gândit, mă, perverșilor? Dar nu mă doare acolo, mă doare drept în braț. Nu! Ce n-ai... Push me! Push me! Ok. Bine, am înțeles. Nu vrei să ne apropiem. Pas. Kelly Daniel! Nu vezi că vrea să ne omoare cu epiteul nostru cu valoare țărană? Mortally wounded. De ce trebuie să iei? Vezi că pe harta asta există un 5 din Clash, mi se pare. Bări să de diap, bă prostule. What's here? Mortis is here. Oh, nu, creu ăsta o să-mi facă mari probleme. Credeți-mă, m-am mai întâlnit cu creuari? Croare? Ciori, o să spun ciori. Nu cred! Ciorile astea parte sunt toată buna mea. Adică se puteau descurca, dar dacă mă duceam și eu să-i spun... Bă, ce-aș, mă, bătule! Mă, asta pe loc. Mă aduc undeva. Să te știu. Și de data asta undeva vreau să spun în telefon, nu ceva în viața reală. I bring you the gift of darkness. I bring you the gift of darkness. Hai, momente pictorul la ce... What? Bă, du-te, mă, ce bine că am prins asta pe filmare. Nu, du-te, mă, ce bine că am prins asta pe filmare. Aoleu. Bă, voi vedeți chestia asta. Oh my god, voi vedeți chestia asta. Bă, nu mai vede nimic. Hai să arăt ăla. Have much fear. Ce bine că am prins asta pe filmare. Du-te, mă, cum îmi face jocul. Bă, cum face jocul de ăsta. Du-te, mă, deci ce bine că am prins chestia asta pe filmare. Nu! Iară pe filmare. Mai rea. Bă, ce tare. Bă, de fapt nu știu dacă a fost tare sau a fost nasol. Care-i faza cu jocul acum pe bune? Gata, mă, revinoți! Așa că îl voi reporni. Haide.
întrebați de ce încă am Plante vs. Zombie. Pur și simplu. Na. Deci nu prea mă joc. Gata, mai bine. Să dau invite-ul ăla. Și a dat și el disconnect. Jogul Edi Pro. Așa, Edu la noi. Edu, Edi. Băi, pur știi cum făceam mie jocul? Să vezi după aia pe filmare. Băi, efectiv. Nu, încă mai filmez. Să-ți arăt după aia pe filmare. Hai, mai intră pe joc. Acum da, că filmez. Băi, intră pe joc, mă, stai. Nu mă joc. Bine, mă joc solo. Adică cu play random. Hai, du-te, pa. Aplic pentru un clan. Abonați-vă la Borș Minecraft Gem. Hai, mă, pleacă. Pleacă! Faceți aia că sunteți proști. Abonați-vă la ăla dacă sunteți proști. E canal de proști ăla. Bine, acum, bine, nu e canal de proști, dar postează la o dată la 7 luni. Păi și 23 de abonați, nu am 0 abonați, bă. Da, mă, ready. Mai caut un membru în plus. Calm down, everyone. Yay! Woohoo! I am a creature of the night. Haide. Haide. Ăsta cred că are toate legendare, să mă arăt Tanțina. Tanței. Are 1, 2, 4 există. Nu, are doar 2. Eu am doar una. Așteaptă, bă. Haide. Dacă zice. Let's settle this beef. Mortis, bringer of doom. Tough as nails, hard as a rock. Hai să facem. I am a creature of the night. Cui? Eu l-am murit pe ăla. Da, eu l-am murit. Aoleu, ăștia au 2 cărți tank și noi n-am venit decât o Bibi, care e semi-tank tehnic. Bibi și Frank sunt tehnic un fel de semi-tank, adică nu sunt chiar tank. Înțelegeți? Sper. Ah! I bring you the gift of darkness. Feel my wrath. Pas! Ah! Hai, bro, ești singur, știu că poți. Du-te, mă, ce făcut Bibi? Da, e bine, dă și... Du-te, mă, prinde și pe al doilea. E schemeră de aia, cum ar veni... Nu chiar schemeră. Nu dă schemeră, adică nu fură. Cum ar veni un fel de... Face scheme.
a dat ăsta autogol. Da, asta e. Măcar s-a întâmplat doar o dată, dacă se întâmpla de 2 ori, mă duceam după el, nu-mi pasă. Deci nu-mi păsa că nu știu unde stă și chestie genul, mă duceam după el și le sufocam. Îl strângeam de gât până murea. The goal! Yes! What? Ce s-a întâmplat? Mi explică și mie cineva ce s-a întâmplat în momentul acela? Pipi! Fraiera. Na, și offline. Nu dau. Doamne, dă-o pe unul mai bun. Iară Bibi. Sper că e aceeași. Mr. Bat wants to play. Catalog. Miss. Era ceva cu Miss. Nu e. I am a breacher of the fucking mucking sucking nighting. Doamne, ăsta e unul din playerii aia de nu se joacă decât cu cărțile care e clar. Bă, trebuie să te joci cu toate măsele pe toate la rank mare. Bot? Da, asta e. O să și plătește în advance. Te intră și după aia dau lei instant. Hai bro! Perfect Penny cu gadget. Pikachu Mike. De ce? Dar sunt mulți care au maică nume și nu înțeleg de ce. Hai doar noi doi, mă. Deci mai duc cu ceva random. Leon. Bă, cum să spun legendară nume? Nu înțeleg pe oamenii ăștia. Aolo, aolo, nu mai, bă, cream că e mai în spate asta. Lasă, tot e bine. Bă, aruncați mingea undeva, mă spune și eu imediat. Dar nu la un adversar, să fie clar, măi. Crăoanule! Crăoanule! Dar aproape și l-a figurat. Crăoanule. Team Blue! Ah, mersi, stai așa. Am visto un Team Blue. Ah, îi spun hai roșu, albastru. Noi suntem albastru, de fapt toți suntem albastru, doar că noi vedem pe ăștia. Noi vedem pe ăștia roșii. De fapt și ei sunt albaștri. Uei! Ce mișto. N-am zis chestia asta. Ha, țeapă. Țeapă. Sapă. Nu! Hai că am și aruncat bine. Aoleu, nu m-a dus pe ăsta. Ai, am mingea, vreau să mă împață să trăiesc. Na, revenim când dăm gol sau când câștigăm sau pierdem. Am pierdut până la urmă. Băi, și eu, deci am uitat că am pus filmare pe pauză și vorbeam singur. Sau un prost. Ce nu sunt. Bravo. A doua clona lui Leon. Leon are o clonă. Dar de când oare are o clonă, Leon? Asta e gadgetul lui Leon, mi se pare, nu? Să facă clone.
Am văzut pe mulți player care avea Leon să-și facă clone. Nu, măi, nu vreau schicitul ăsta pe Nita! Că-ți dă stun. Ai, sper că ultima ta. Na, asta e. Asta este. Aș mișto că dacă îți dai ultima ta acolo la... Vine să plâng. Aolo, ce prost e. Dați mă și voi, în special tu, Shelly. Că știu că poți mai mult, dar știu că nu vrei. Aoleu, ce prost e. Dați! Respect, bro. Te dui ca prostul la adversar. Dă-i de apă. Nu? Bine, am înțeles. Ok, a dat leave. Bro? Hai să îl văd și pe ăsta. Toți vreau să joc cu Spike. Deci, acum pe bune, 50% din meciurile în care dădeam cu niște random mă obligau să joc cu Spike. Dacă nu, dădeau Leif sau nu dădeau ready. Da, chiar așa de pe Spike. Bine, și tu răspuns la întrebarea asta? Da, chiar e atât de OP, dar vreau să le fac pe toate la același nivel. Spike Leanu versus Spike Leanu. Spike Leanu a câștigat și Spike Leanu a pierdut. Ha, țeapă, țeapă! Haha, scorent. Bă, ce mișto. Live-ul ăsta e chiar epic. În special pentru că a fost bug-ul ăla, dar și din alte motive. Du-te, mă! Bă, du-te, mă, și cum? Da, du-te. Bă, cum îi furai lui ăsta golul? Îi furai golul, mă, efectiv, i-am furat golul. Gata, am mega box. Doamne ajută! Nu, aia. Nu-mi dă. Mi-a dat gadget din mega box-ul trecut. Măcar. Punct de Spike, pe Mortis, 2 level up, pe Swank și na, nimic foarte wow, decât punctele de la final. Sunt cât de cât ok, cât de cât wow. Și i-a dat leaf. Da, bine, oricum mă joc la solo cu morțanul meu iubit. Ce se aude mașa, zici că se trămă casa pe mine. Deci, bă, sunt momente atât de epice pe videoclipul ăsta, că nici nu vine să cred. Nu vine să cred că e videoul meu. Și că toate astea într-un singur video. Bă, așa ceva nu se întâmplă într-o 1000 de meciuri. De eu am prins 3 de astea pe un singur video, deci nu vine să cred. Aolo, aolo! Aolo, că... Să nu spuneți că sunt rager, chiar nu sunt rager. Fac mai mult așa la Caterinca. Fac mai mult la Caterinca și pentru contact. Acum cred că cum se pronunță. Bine, și înainte uitam cum se pronunță, dar... Ok, hai că am și înțeles ce s-a întâmplat. Deci
Deci, bă, hai măcar 50 de minute să facem live, să facem maratonul ăsta. Și să mai spun ceva. La suma de nu știu câte like-uri, la suma de 10 like-uri, vom face un live. Deci, da, un live în care nu mă las până nu fac 10 momente epice. Dar asta doar dacă în mai puțin dacă până mâine dimineață am 10 like-uri. Adică, frate, n-am un like la toate videoclipurile la un loc. Ar fi ceva să-mi dea 10 la video ăsta. Ar fi ceva să dea 10 doar la video ăsta, efectiv. N-am o inimă la niciun video măcar. Bă, o inimă! O cer prea mult. Că așa pare. Mă face să parcă smârlan. Și că vă cer 1 miliard de like-uri. Dar vă cer doar un like. Dar niciun like nu facem. De fapt vă cer cam 3 like-uri. Dar nu facem nici măcar unul. Cred că e pentru că nu prea fac vizionari, pentru că n-am acolo, n-am poza de la fundalul videoului bună. Cred că da, nu știu cum să-mi pun una. Adică, nu știu cum să-mi pun una. Nu cred! Ok. Deci așa vorbești să joc? Am ce e cel mai bun jucător din lume? Și oare care e cel mai bun jucător din lume? Și oare care e cel mai... Câte trofee are? Dar nu înțeleg de ce. Mai de mult era cel mai bun jucător din lume. Avea 40 de milioane de trofee fix. Dar s-a lăsat de joc. Nu știu ce. 29.000. Ia, asta nici e. FXX Star. Pe ce loc e? S-a blocat. Deci să înțeleg că nu pot să văd. S-a blocat jocul. XX Stas. E KX Stas. Na, e bun. Ce vreau să... Câte trofee trebuie să am ca să intru în top 200? 22.000. Eu vă face 22.000, trebuie să avem 40.000. Da, asta e viața. Facem ce trofei, da, ce, mă, că nici nu prea mă joc. Du-te, mă, merg cu fața. Bă, dar la perfecție, exact cum era. Așa era, nu? La început. Da, mă! Fix așa era. Du-te, mă! Băi, al 4-lea moment epic. Al 4-lea moment epic. Ice Killer ăsta are 16.000, se pare, nu? 15.000. Să-l ai, ba nu, Ice Killer. A, nu Ice Killer la vechi. Pe urmă care îl mai am la prieteni. Sau mi-a dat remove. Invite-uri, ăștia au vrut să fim prieteni. Bă, bine. Accept toate cererile. Accept toate cererile. King. Bă, câți player iubesc Sprout. Bă, vreau eu Sprout. Vreau. Da, asta-i. Asta-i. Vreau să mai spun ceva. Bă, știi ce am făcut eu azi, mă? M-am dus într-o pădure, mă. Băi, am văzut un cățel și mic. L-am luat cu mine. Bă, am auzit un lătrat. M-am speriat. Am crezut că e un câine mai mare în pădure. Bă, că am uitat că l-am pe la mic, mă speriat. Dar bă, chiar rătră bine. Se mă rătănține. Se mă prea băieții, cum spune. Bă, m-am speriat, m-am pișat până am băgat 200 la oră. Cu ATV-ul.
aici la Supercell ID. Hai mă să nu vedeți de... Nu gândește? Înapoi, bă, înapoi, bă, înapoi. Ce-am aici? George Gigi. Bă, bine. Da. Deci, când am ajuns acasă, mi-am am văzut că mami că nu mai aveam bluza. Că l-am pus cățelul în bluză, lipite de bările ATV-ului din spate. Lipite de bările din spate ATV-ului. Ca să nu crezi că erau două ATV-uri, la altul. Așa. Bă, când ai ajuns, mami mi-a spus să-mi iau bluza pe mine. M-am dus, am luat-o, păi și am văzut cățelul. Bă, am început să latre ca ăla. Atunci mi-am dat seama că eu m-am speriat de un cățeluș care n-avea nici măcar 30 de centimetri. Bă, acum văd că nu se întrebă nimeni de ce a durat să postez și partea a doua. Băi, am postat partea întâi, dar am uitat să postez și partea a doua. Acum că intrai în casă și mă uitai pe contul de YouTube, o să zic că am partea întâi, dar nu mai am partea a doua. Na. Asta e cam prost. Deci nu vine să cred că am prins toate momentele acelea pe video. Efectiv, chestiile astea se întâmplă odată la 1000 de meciuri și l-am prins pe toate într-un video. Mult! What? M-a dat înapoi? A, da, era... E gadgetul Piper. Mă, nu mai știu să vorbesc, mă, copii. Nu vă jucați mult jocuri. Mă, ieri am jucat 8 ore de CSGO. Hey, Counter-Strike Global. Bă, nu mai știu să vorbesc deloc. Mă de fiecare dată, efectiv. Și nici nu spun cine știe ce cuvânt ca Ike your hand. Ike your can. Bine, de data asta a spus să ia Ike your hand la Caterinca. Sper că da, mă știți. Îți mai pus pe glume. Așa, mă, copiilor, ce să vă mai povestească bunicul Fiston, numele meu adevărat e Ianis. Na. Astăzi am fost și eu la porci. Am dat cu cură la porci, că drăbăinci. Bă, a sărit unul pe mine. Deci, efectiv, eu nu mi-am dat seama, dar sub mizerie era un porcușor mic. Și când l-am luat în lopată să-l pun în roabă, a sărit purceaua pe mine. Doamne. Păi și vedeți acum să vedeți acolo mare luptă, bă. Zici că a fost al doilea război omo-porc. Deci de parcă ar fi fost al doilea război mondial omo-porc. Nu. Mersi, bă, că ai dat un shot, chiar că nu trebuie să mă că la naiba, că am cu 3. Copii, da, oricum nu știu ce. Oricum nu știu ce cum. Mi-e dor de momentele în care, deci, bine, nu mi-e dor de, dar mi-e de momente în care jucam jocul ăsta
Așa că mă păreau undeva și vedeam că îl joacă multă lume și am spus să mă alătur și eu lor. Bă, ce bot eram, mă, ce bot eram! Și pe chelșurare la fel, eram extrem de bot la început. Dar acum Challenger 3, apropii de Master 1. Dar când mai e până să schimbă sezonul? Se pare că mai ies 15 zile, cam așa. Oricum. Deci chiar s-a lăsat profesioniști. Băi, când am intrat, nu am jucat de 7 luni. Băi, băteam pe toți! Ștergeam cu ei pe jos. Bine, și să mai spun eu. La CSGO, abia ieri m-am apucat. Bă, și băteam pe ăia, mării făceam. Cred că e pentru că am jucat fără timp de aproape un an. Și Fortnite e un fel de CSGO. Un fel! Dar CSGO e mai mișto decât Fortnite, da? Toată lumea știe că CSGO e mult mai mișto decât Fortnite. Bine, toată lumea în afară de copii mici, care spun că Fortnite e cel mai mișto joc ever. Știi care nu Fortnite. Aaa, te mișca, șacalule. Se pare adevărat, dau cu țeapa în ghețar. V-ați prins? Se par. Nu v-ați prins? Nu? Bine. Am înțeles. Nu am înțeles. Nu, friend, mă! Vine să plâng uneori la jocul ăsta numit Brawl Stars. Na, hai să joc cu magazinul. Da, unde e magazinul? Bă, ăsta. Da, măi, Penny. Unde e magazinul? Că o doar o pirată. Ok. Da, bă, deci să vă spun ceva. Cred că mai e dimineața sau mai încolo, într-o oră. Ori într-o oră jumătate, ori mai dimineața când mă trezesc. Apuc de un video cu lucruri pe care nu le știați despre Brawl Stars. Unde? Filmezi? Da, de ce? Fătă-vă în morții mătii! Îți dai seama că voi bipăi. Ba da, știu. Ba da. Te bat. Au, bă, stai așa! Ok, am revenit. Am plecat fratele prost. Adică Boris, nici de ce mă mai joc cu el, Brawl. De cât de prost e. Cred că da, pe o parte frate, pe parte un handicapat. Dar pe o parte un handicapat cât 1000. Deci pe o parte frate, pe o parte un handicapat. Pe o parte un handicapat cât 1000 de handicapați. Voi bipăi chestia aia pe care a spus-o. Mai facem și noi 10 minute și gata. Mă mănâncă în gât. Acum, voi ghici câteva lucruri despre tine. 1. Ești om. 2. Te uiți pe YouTube. 3.
Mă aud. This is a life. This is a motherfucker life. Blu de la nilor, blu de la nilor, asta-i viață. No. Asta este. Asta este când joci jocul 12 plus când tu ai abia 10 ani. Bă, du-te, mă! Bine, nici 10 ani am. Pe 23 mai fac 10 ani. Dar cu mie 21. Apropo, dacă până când e ziua mea, până pe 23 mai, la ora 5, când s-eu născut, facem 20 de like-uri. Eu îmi voi șterge contul de Brawl. De fapt, nu e prea... Nu, o să dau contul meu de Clash Royale cu Challenger 3 și toate cărțile în afară de Electro. Dacă facem 20 de inimi până atunci. Acum mi-a venit o idee. Să fac tipuri de oameni care joacă CSGO. Nu pot damage de ăsta. O fraiere, am bulancă. Am eu level mic. What? Ce? Bine. Ori acum dă o travă ca rău. Ori are he copilul. Nu știu să joc Bea. E clar. Băi, ce tot veniți? De ce vin toți ăștia cu ticurile? Și cu ticurile? V-ați prins? Ați prins de faptul că-s prost? Da. Da. Nu să vin după tine, mă, că știu că ești acolo. Știu că ești acolo, mă, mărlanule. Vrei să te arăt că ești aici? Nu era aici. Bă, îl fac pe asta să mă bucurească tot meciul. Hai, fugărește-l pe ăla, mă, da. Nu mai fugări pe mine, fugărește-mă și pe ăsta. Și pe celălalt îl fugărești sau doar pe mine? Și mă, îl fugărești pe celălalt. Ha! Oleo! Mă, ce dă ăsta cu 11 power, ceea ce dă cam unde mergi pentru doar 11 power, adică da. Ce prost! Bine, deci, cum am spus sau cum vreau să spun, nu știu sigur dacă am spus sau nu. Da, ultima parte din live, o voi din live între ghilimele din maraton, o voi petrece, cum o voi, uitându-mă la skin-urile
ideile și toate astea pentru de Brawl pe Reddit. Da. Băieți, de fapt voi face asta în alt episod. Cam asta vă scriu episodul. Vă-am pupat.